Acesta este cel mai nou model de Dacia. Este cel mai lung, cel mai mare, cel mai spațios și se numește Jogger. Alergare, știți? Jogging, Jogger. Iată tot ce trebuie să știți despre noua Dacia Jogger sau noul Dacia Jogger. Dacia Jogger este cea mai mare mașină din gama actuală. Poți să o comanzi în noiembrie și îți va fi livrată în februarie anul viitor. Are 4,5 metri lungime și un ampatament uriaș de 2,9 metri. Atenție! De aici încolo este nouă. De aici încolo este un Sandero Stepway din rațiuni de costuri. Dacă priviți cu atenție zona centrală a mașinii, veți observa o linie care urcă. Asta pentru că față de un Sandero Stepway sau un Logan, ambele de generație nouă, avem plus 4 cm la plafon. Mai important, priviți portiera față și portiera spate. Au lungit-o și au mărit-o și ai cea mai mare portieră de Dacia din gama actuală pentru că trebuie să ai acces la locurile din portbagaj. Poți să-ți comanzi mașina asta cu 5 sau cu 7 locuri. 2 în față, 3 în spate, loc uriaș. Pe spătarele scaunelor din față la Dacia Jogger avem măsuțe care, atenție, culisează 7 cm și ne descoperă un suport de pahare. Dar am locuri și în portbagaj și am să rabatez așa, odată bucata asta. Fiți atenți! Ridici aici, apoi mai ridici odată. Nu ai cleme, nu ai butoane de apăsat, nimic. Apoi urc, așa, un pic așa mai greu și trag bucata asta mare de rând 2. Am aici un mâner, pac, pac, am 1,82, uite cât spațiu am la cap și la picioare. Nu ating. În partea din spate avem un haion pur și simplu uriaș, decupat foarte amplu. Îl deschidem și tada! Dacă circulăm cu Dacia Jogger în configurație cu 7 locuri, ai un portbagaj de 160 de litri. Dacă renunți, unde e, mă? Aici, așa, la locurile din portbagaj, aici 2 clemuțe roșii, să le vezi, și apoi tragi de astea, așa, și așa, 560 de litri. Mai departe, fiți atenți. Unu,
700 de litri. Tot ceea ce se întâmplă aici pentru șofer în Dacia Jogger este identic din punct de vedere design, echipamente și dotări cu Sandero Stepway. Când va putea fi comandat? Din luna noiembrie, Jogger va avea un preț de bază de aproximativ 15.000 de euro cu TVA. Va fi disponibil în echipări esențial, confort și extreme. Ediția specială de lansare disponibilă timp de un an de la momentul lansării inițiale. Din punct de vedere tehnic, Jogger va fi disponibil doar cu tracțiune față. Dacia consideră că acest aspect de off-roader și garda la sol de 20 de centimetri sunt suficiente pentru o mașină destinată celor care sunt în căutarea activităților. Sub capotă, imediat după lansare, vom avea două opțiuni. În premieră, motorul de 1 litru cu 110 cai putere și 200 Nm cuplu motor maxim, combinat cu o transmisie exclusiv manuală cu 6 rapoarte. Și deja celebrul EcoG, benzină plus GPL, 100 de cai putere, 170 Nm cuplu motor maxim, transmisie exclusiv manuală cu 6 rapoarte, 50 de litri rezervor benzină, 40 de litri rezervor de GPL. Atenție! Nu am terminat cu versiunile de Jogger. De la începutul anului 2023, Dacia Jogger va deveni, atenție, cea mai accesibilă mașină compactă cu 7 locuri hibrid și în același timp primul hibrid Dacia. Jogger va fi prima mașină din gama Dacia care primește tehnologia din spatele modelelor Renault E-Tech. Adică vom avea Dacia Jogger 140 de cai putere hibrid. Constructorul promite că 80% din timpul petrecut în oraș cu un Jogger hibrid va fi parcurs exclusiv electric. Consumul de combustibil va fi cu 40% mai mic decât cel al unui motor pe benzină cu putere comparabilă și toate plecările de pe loc vor fi făcute electric. Jogger hibrid va folosi un motor pe benzină, 2 motoare electrice, o mică baterie de 1,2 kWh și, desigur, va fi automat.